tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Azi am jucat Spider-Man 2, având în vedere că am vrut să jucăm Fortnite pentru că a fost update și ghiciți ce? Servere moarte. ENS. Și o să jucăm Spider-Man Miles Morales. Eu am terminat jocul, dar o să dăm new game pentru că vreau să facem o serie la fel unde o să jucăm Spider-Man Miles Morales. Cum facem și cu Five Nights at Freddy's. Apropo, clip nou pe la 8-7 și ceva de genul. Cu Five Nights at Freddy's. Sau nu cred că chiar la ora. Pe la 4, I don't know. Uite că nu filmez, nu știu. Lasă să uităm asta pe telefon, ok? Da, uitați, avem aici asta terminat, dar o să-l dăm pe new game. O să jucăm pe... nu vreau pe Amazing, nu vreau să fie chiar atât de greu. Da. El o să așa, o să iasă din tren. Clasic. De ce? Ai cum arată papucii? Papucii Gucci! Fac numai mult. Ok, bine. Mănânc zacuscă. Mă, zacuscă, men. Hai, mă, coboară din tren. Bă, tren. Metrou. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Da, să dau să auzim și noi ceva. Ata, băieți! Am revenit cu filmarea. Ultima, thank you. Bun. A vorbit mai să ieși din trenul, că nu s-a întâmplat mare în ia, să dă și cu țigareta. Spider-Man, am și Spider-Man 1, dar... Right yellow sign down the block. Can't miss it. Thanks. Beautiful work, by the way. Maybe leave a little room for the new guy. Just in case. Vrea și el să apară acolo, băieți, mamă. Urât. Da, totuși. Ia-o-l, îmi sună Peter Parker. Pete, let's shake a leg. Facem asta. Și am acasă pe tavan. Un păjan în spate. Facem asta. Spider-Man, ce zici? Dacă azi terminăm doar prima misiune, un video înseamnă câte o misiune. Da, nu cred că o să vă intereseze asta, așa că o să pun skip. Bun, băieți, am revenit. Acum doar ce trebuie să fac e să mor pe clădirea asta care e mega cad. Dar în fine. Aia cred că e clădirea de la Oxford. Very careful. Okay, go time. Am și cafea. Bun. One of those guys who wrote Doc Ock is in there? I think so.
Someone bigger? Okay, we got a problem. Go back, Miles. Let me take this out. Don't worry. Oh, no! It's secure. Oh no! Ah. Oh shit! Helicopter, helicopter. Oh shit. Helix 2 is down. No casualties. Payload compromised. Fast name dispatch. Sit tight, Helix 2. Pete, I'm sorry, man. I didn't mean to. It's okay. We got this. Just need to contain it before... Oh shit. Before that happens. Hello, tiny spiders. Oh, bă, nebunule. Ah, pe de ce a spus pe nesimțiții ăștia? I've got Rhino, but you have to contain the escapees. Right. Okay. Come on. Bam! Barababam! I-am dat lui băiatul ăsta cu pânza, o să lipesc de mașină. De ce s-a despawnat mașina, I don't know. Ok. Bam. Ok. Bam! Ah. What the fuck? Bravim, bam, bum, bam. Easy. Nu, m-a dat una lui. Să terminăm toată misiunea acum, dar cred că partea asta o să ies. Bun, acum e o parte așa mai șmecheră. Să pun doar părțile astea șmechere, nu astea stupide.
Pum! Pum! Haideți, vezi că chiar e mișto partea asta. Nu cred că se uită fete, dar... Hai, zic doar băieți, că fete nu cred că se uită la jocuri. Nu cred că sunt chiar așa de multe fete pasionate. Bun, deci acum ar trebui să... Bun, acum o să punem pauză că nu e o parte interesantă. Cum am dat drumul? O, da, o, da, o, da. Nu, nu, nu. Nu e bine, nu e bine, nu e bine. Mr. Bombastic, bomba fantastic. Roxanne. Acum să punem pauză că doar ne rup. Bum, și de aici o să începe boss battle-ul și din păcate nu o să pot să filmez tot boss battle-ul. O să fac altă parte din boss battle, deci cam atât cu acest clip, o să facem partea a doua din boss battle.